Bună, Mediceu. Poza mea de acum 23 de ani, cea de jos are doar 10. Ia să vedem cum facem această provocare. Mamă, ce bună este! Și m-am gândit astfel. Pentru cei care sărbătorim ziua transmisiunilor sau ziua Medicii Militare, să facem un panou cu poze cu versiunea noastră acum 23 de ani. Eu pun poza mea de atunci, aici. Este valabil și pentru cei care nou sau au avut legătură cu armata. Și aș vrea să văd cât se poate întinde această provocare. Deci, spor la treabă, căutați în cufărul cu amintiri. Sper ca cei trei să nu se supere. Aici.